găsit, dragi telespectatori, vă spun și în acest sfârșit de săptămână Sorin Filip alături de echipa emisiunii Lada de Zestre. Arta populară reprezintă una dintre componentele esențiale ale lăzii cu zestre a neamului românesc. Ea face legătura între om și natură, dar și între noi. Între noi oamenii, iubitori de neam și tradiție. Emisiunea Lada de Zestre își propune să aibă ca invitați artiști de seamă, tinere speranțe ale cântecului românesc, dar și să promoveze datinile și obiceiurile neamului românesc. Invitata emisiunii de astăzi este îndrăgita interpretă a cântecului bucovinean, Manuela Pohoață. Manuela Pohoață, o artistă cunoscută și apreciată de dumneavoastră, publicul, spectator și telespectator, pentru întreaga sa activitate artistică. Iar în cadrul emisiunii de astăzi vom depăna amintiri frumoase, amintiri ce au marcat activitatea artistică a invitatei noastre și totodată îi spun bine ai venit în casa noastră, aici în cadrul emisiunii Lada de Zestre, în studioul televiziunii NSTV Suceava. Mă bucur să te avem printre noi și este o onoare de a te avea alături de noi și alături de publicul, spectator și telespectator care te apreciază și te iubește atât de mult și îți apreciază toată activitatea ta artistică de la debut și până în prezent. Bună ziua, Sorin, bine te-am găsit, bine v-am găsit, dragi telespectatori. Sunt onorată și eu, la rândul meu, de invitația făcută. Într-adevăr, o locație foarte frumoasă aici la tine, la Lada de Zestre. Și mă bucur încă o dată că am prilejul să fiu alături de tine în fața telespectatorilor și noștri. Noi ne bucurăm să te avem prezent, așa cum spuneam, aici alături de noi. De la debut și până în prezent pot spune că te-ai bucurat de foarte multe realizări pe plan profesional. Realizări profesionale frumoase, dar și cele familiale pot spune că sunt foarte frumoase și sunt la fel de bine realizate. Hai să vorbim un pic despre cântecele tale și despre drumul cântecului. Cânt de când mă știu. Asta am mai afirmat-o de-a lungul timpului. Chiar de când am învățat primul cântec popular de la doamna profesor Doina Lavric, mi-aduc cu drag aminte, îl fredonam la început la repetițiile școlare, după care am urcat pe scenă, tot cu cântecul dumneaei. M-am înscris la Școala Populară de Artă, unde am fost 3 ani eleva Școlii Populare de Arte la clasa domnului profesor Costache Petru. Am activat la ansamblu studențesc Arcanul SV pe atunci, după care capriciile vieții m-au ținut mai departe de scenă, în jur de 14 ani, ceea ce nu recomand tinerilor interpreți, fiindcă dacă a fost ceva de pierdut, eu am avut de pierdut. Dragostea de cântec oricum m-a ținut aproape de colegii de cântec, întotdeauna urmăream emisiunile de muzică populară. A venit momentul în care domnul profesor Mihai Gramaticu de la ansamblu studențesc Arcanu a ieșit la pensie și a predat ștafeta soțului meu, doctor inginer Sorin Pohoață. Numai cam acest fapt a fost în urma unei ședințe familiale în care, puși la masă, ne-am gândit oare ce să facem, să preia acest ansamblu, el fiind inginer de meserie, nu le avea în ale cântecului, în ale tradițiilor. I-am zis că îl susțin, mai ales că coregraf era și este Ioan Ilie Nemțoi, un bun discipol al lui Frederic Schwarz, un bun dansator, drept dovadă este și dansator profesionist în cadrul ansamblului Ciprian Porumbescu. Și am zis că cu un astfel de om putem porni la drum, fiindcă seriozitatea lui Ionic m-a determinat să-l impulsionez pe soțul meu să preluăm acest ansamblu. Și așa am început. Bineînțeles, soțul meu a acceptat, dar cu, să spun așa, condiția ca eu să urc
înapoi pe scenă. La început, să revină lumea cântecului. Exact, să revină în lumea cântecului. La început am zis că poate cu o piesă, două acolo, o să le liniștesc. Ei, totuși, dragostea asta de cântec, de la o piesă, două, hai patru, hai șase, până am realizat acest CD. Un CD cu drag de lume și cântec, realizat cu cine? Cu orchestra ansamblului Ciprian Porumbescu, condusă de maestru Viorel Leancă. Maestru Viorel Leancă, un om deosebit. Bineînțeles, un aport și l-a adus și maestru Alexandru Havreliuc, care m-a susținut întotdeauna în realizarea cântecelor, liniilor melodice, dar și interpretare. Când întotdeauna mergeam la dumnealui pentru a cere un sfat la modul de interpretare. Iată, realizări frumoase și mă bucur că ai revenit pe scenă, că ai revenit în familia noastră din nou și eu spun că ai revenit în forță. Și nu întâmplător spun că ai revenit în forță, iată, chiar și colaborarea cu ansamblul studențesc Arcanul este destul de frumoasă și, să spun așa, voluminoasă, da? Sunt foarte multe spectacole, așa foarte multe este. Concerte în care interpreta Manuela Povață este prezentă. Da, pot să spun, Sorin, că am fost prezentă, deoarece de un an de zile, nu că m-am retras, dar am făcut loc generației tinere, fiindcă vin foarte mulți copii, foarte multe tinere talente, cărora trebuie să le dai locul cuvenit, adică să înceapă și ei din activarea, deci prin activarea într-un ansamblu, fie el și studențesc, că e o viață frumoasă, viața de ansamblu, au foarte multe de învățat într-o viață de ansamblu, coreografie, poziție scenică, nu numai, că interpretarea, fiecare interpret vine cu modul lui de a interpreta o piesă, dar postura, statura, efectiv ținuta scenică, o înveți foarte mult în cadrul unui ansamblu, deoarece mai furi de la unul, de la altul. E o pătură mai largă așa, de valori, fiindcă și dansatorii noștri sunt la fel de frumoși și bine pregătiți. Și asta se datorează coreografului Ioan Ilie Nemțoi, un băiat deosebit, un dansator extraordinar de bun. Și un coreograf de nădejde. Vă invit, dragi telespectatori, să trecem la cântec și să o ascultăm pe invitata noastră, Manuela Povață. Brunză verde de pe lungă, cât o fost vara de lungă, am stat de soare la umbră. Și ca să nu-mi șâie greu, stau la umbră, îmi par rău, lumea magra e de rău, măi. Magra e lumea de rău, că e stai păcatul meu, treaba mea când îl duc eu, măi. Magra e lumea de rău, că e stai păcatul meu, treaba mea când îl duc eu, măi. Și lasă magra e de rău, că doar nu-i păcatul meu. Că de magra e de ghine, aș fi fost lumii ca tine. Frunză verde, lemn de sal, și eu m-am învățat atoar, și când foamea nu mi-o dat pașii, din aia asta n-am murit, m-am rugat și am postit, și mult nu m-am frasuit, măi. Și i-a rămas în pudule, ca mânca așa pe distule, dar tot îmi fac voie bună. Și i-a rămas în pudule, ca mânca așa pe distule, dar tot îmi fac voie bună. Și voie bună știu să-mi fac, cu bărbatul și nidrac. Și dorul să-mi o stoiesc, cu puiuțul și iubesc. Și iar verde bănaut, drag mi-e lumii ca să cânt, dorurile să ascult, măi. Să cânt, să știu a juca, să ne-a stâmpăt inima, inima și dragostea, măi. Aștept nopțele pe lungă, bavea gura să ne-aducă,
la dea gura să ne aducă. Și un braț de șimbrișor să ne iubim până-n zori, să ne iubim până-n zori, mă. Și lasă-mă să poieresc cu badița și-l iubesc. Fac și fac și gust dușața și mă apucă dimineața. Așa-i lăsat pe pământ, de iubit din a iubit, lumea tot o rafuit, mă. De-ai mâncat din ai mâncat, lumea tot o judicat, dar nimica nu ți-o dat, mă. Și ca să nu-mi pară rău, îmi fac traiul cum vreau eu, și ca să lângă parău, mă. Și ca să nu-mi pară rău, îmi fac traiul cum vreau eu, și ca să lângă parău, mă. Și tot când cu voi e bună, tot o zâsă și-o minciună. Și gândesc la șinidor dimineața când mă scol, ușiută dușmanilor. Iarba of dor, badișor, mă. Nu-mi păză poarta degeaba, badișor, puișor, mă. Că la poarta am pus la cată, să nu mai calci niciodată. Ce la inimă zavor, să te pot uita ușor, mă. Of, dor, lasă-mă, fără nici-o lacrimă, lasă-mă și scapă-mă, of. Of, dor, și-am iubit, m-o șalat, m-o amajit, și iar la mine-o vinit, mă. Și inima nu ți iartă. Și-am să scap de al tău dor, că ai fost înșelător, măi. Of, dor, lasă-mă, fără nici-o lacrimă, lasă-mă și scapă-mă, oh. Of, dor, și-am iubit, m-o șalat, m-o amajit, și iar la mine-o vinit, măi. Măi, badiță, schimbă-ți locul, of, dor, badidor, măi. La alta cată-ți norocul, badișor, puișor, măi. Badiță și de-l găsăști, să-l masori, să-l cântarești, măi. Ca mini să nu pațăști, ai grijă, pii și-mi iubești, măi. Of, dor, lasă-mă, fără nici-o lacrimă, lasă-mă și scapă-mă, oh. Of, dor, și-am iubit, m-o șalat, m-o amajit, și iar la mine-o vinit, măi. Of, dor, lasă-mă, fără nici-o lacrimă, lasă-mă și scapă-mă, oh.
dar și-am venit eu cu șoc și strigătură și voi pentru voi e bună, bună ziua, bun găsit, să tocmim la și-am venit eu cu șoc și strigătură și voi pentru voi e bună, eu cu cânte și alese și voi să nu stați la mesă, că așa-i lăsat la nuntă, nu stă nimeni și să uită, eu cu cânte și alese și voi să nu stați la mesă, că așa-i lăsat la nuntă, nu stă nimeni și să uită, dar din jocul voi aleasă, lângă mirii și mireasă, lângă socri și nanaș, hai petreceți dragi nuntași! De trei zile n-am dormit, cam tosta și m-am gândit la nanașă și să-i cânt, că-i frumoasă, asta știe, că-i boiacă, lasă și e, dai zăcuna mai cu hai, că nanașul-i mare crai, că-o venie și pe ascuns, 700 însă mi-o pus, 700 de hârtie, nimeni să nu mai știe, că-o venie și pe ascuns, 700 însă mi-o pus, 700 de hârtie, nimeni să nu mai știe. Hoței hăți, nanașul mare, om avut și om cu stare, așa el n-ai și să-i faci, dar ar vrea să ne avem dragi. Și tiță-i, soacră fudulă, că mâncare nu-i destulă, trei ghiță-i, n-ajung vezi ghinii, că n-o gradă-i multă lume. Și tiță-i, soacră fudulă, că mâncare nu-i destulă, trei ghiță-i, n-ajung vezi ghinii, că n-o gradă-i multă lume. Că-i găluște-i numărate, pintru lumii din trei sate, dar eu cum zăresc pe ieși, îs din patru ori din cinci. Că-i găluște-i numărate, pintru lumii din trei sate, dar eu cum zăresc pe ieși, îs din patru. Și vin între-i poloboașe, îi puți n-avim și-i fașe, du-te mai adu vreo două ca să ne alucă și nouă, du-te mai adu vreo două ca să ne ajungă și nouă, că așa am socotit, că avem mult de petrecut. Din suflet, plaiurile mele dragi, cu paturi de brașă faci. Plaiurile mele dragi, cu paturi de brașă faci. Plaia-l-s de Dumnezeu, să și ia neamului meu. Rim taram tarai da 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 da. Rim taram tarai da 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 da. Vină mândru plai, strobi suflet dulce și grai. Tu ești raiul pe pământ, de la Ștefan Domn cel Sfânt. Tu ești raiul pe pământ, de la Ștefan Domn cel Sfânt. L-ai ales de Dumnezeu să și ia neamului meu. Rim taram tarai da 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 dai da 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 dai. Rim taram tarai da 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 dai da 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 da. Printre șetină de brad sunt trec păsări la cântat, și s-a dat până la izvoare urși mistreți și căprioare. Și s-a dat până la izvoare urși mistreți și căprioare. Cât-i viață, cât-i splini obșinile Bucovinei. Rim taram tarai da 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 dai da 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 dai. Rim taram tarai da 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 dai da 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 da. Și de la munte știu o vorbă că norocul și omul sfință știe locul. Și dă și ea pe pământ Bucovina-i loc sfințit. Plaia ales de Dumnezeu să și ia neamului meu. Rim taram tarai da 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 da. Rim taram tarai da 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 da. Rim taram tarai da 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 da. Rim taram tarai da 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 da.
nici nu ei cu tine. Omul luminar inile, tinerețea-i prepuțână, bătrâneța-i cât poate și te duci până la moarte. Sfântă și folosc-i tare scurtă, și mintea nu-i tare multă, de bătrâni o mână ascultă. Tot cu focul ei te joci și tot uiți că nu ești odată și-ți faci viața zbușumată. Omul luminar inilă, tinerețea-i prepuțână, bătrâneța-i cât poate și te duci până la moarte. Toată, nu-i nimeni ca să te creadă. Cum arde sufletul tău, după viață-ți pare rău. Cât de te-ai putea întoarce din viață tu rai ți-ai fașit. Folos, nu-i cali de întors. Omul luminar inil, tinerețea-i prepuțână, bătrâneța-i cât poate și te duci până la moarte. După și treci prin furtună, mințele anii le-adună, și faci și cu el că bătrânețele-s grele.